Suzana Stan, Green Boat Fitness, Târgoviște, 25.1. These are my coaches, Alinush and over there Murgurel, and my support team, and my followers. And let's get started. Start. Ai prezentat gantera? Și linia, păi asta, ganteră, 15 kg, 10 kg dumbbell, 460 centimeters line. Mai merge unul. Respiră, Suzana, e foarte bine. Schimbăm. Aruncă-o tare în sus, Suzana, aruncă-o tare, că se îngreunează. 3, 4, 5, 6, 7. Bun, acum ne ținem pe spate, piciorul și încrucișate, tragem genunchiul la piept. 9, 5, 2 secunde. Una. 3. Bun, ne ridicăm în fond, piciorul și le întinse, ne prindem cu multe de vârf. 5. 6. 7. 9. Am mai făcut și studia de dată? Da. Știi? Am făcut fix ca Diana. Da? Hai, bun, și ultima, ne dăm aproape de cutie, punem palmele pe cutie, punem capul pe unul. 2. 3. 3. 4.
Adică din seria de 24, seria 24 a terminat Barbie și a făcut 7 date. 10 secunde. Hai, bravo, hai. Hai, Belicea, tare, Vă bicicletă. ridicați ușurel, să nu fie de bine. Hai, tare, Belicea, v-am trecut 15 secunde. Haide. Cere. Se reține, că nu poate alta. Bravo, hai. 15, hai. Bună. Când ieșiți, o luați pe partea aia, vă rog. Când ieșiți. Da? 3. 4. 5. 6. 7. 14. Ultima, hai. Bravo, bravo, hai. Hai că ești bine rău, bine rău. Hai. Stai. Bine. Una. 2. 3. 4. 5. 6. Asta fac. 7. 8. Hai pe aici, pe aici. Hai de pe jos, hai de pe jos, hai de pe jos. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Hai! Bravo, hai! Hai, 18 acum. Una. 2. 3. 4. 5. 6. Că se vede bine. Te vezi și tu în filmare. Până la tine se vede, da. Foarte bine. Nu, stai acolo.
Bravo, hai. 21, Suzana. 21. Mâna. Foarte bine. Ce? Dacă nu era Suzana, asta făceați voi. Dar ea filmează că e înscrisă la concurs și e ultima zi în care trebuie să scrie. Hai, respiră, Suzana. Mai e un pic și gata. Hai. Bravo, hai că e bine. Mâna. De tare, sar cu ea în sus. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Foarte bine. Respiri, ești foarte bine. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. Foarte bine, Suzana. 17. 18. 19. 20. Ultima, 20. Bine, foarte bine. Hai, mergi să fac dat. Mai ai 3 minute jumate, Suzana, ești bine rău. Bun, bravo, foarte bine. Hai, respiri, ești bine rău. 3 minute și gata. Bravo. Te îndrepți, bun, 24. Hai. Una. 2. 3. 4. Ne mai stai la bicicletă. E ultima rundă și gata. 13. Hai, Suzana, hai. 2 minute, Suzana. 16. Bun. Mai se dă drumul la încălzire și avem așa șerpice. 17. În spați, genă, push-up, scotări. 2 minute, Suzana. Ești foarte bine. Dreapta, 5 stânga. Treci. 20. 21. Ultima. Bravo, mă, Suzana, bravo, bravo. Hai, bine. 2. Hai că le termin. 3. 4. Așa. Hai, continuă. 5. Hai, sari. 6. Bravo. 7. 8. Foarte bine, Suzana, hai. 9.
Foarte bine, bravo. Hai, 1 minut acum. 1 minut și gata. 12, Hai, 13, 14, hai, mărește puțin, mărește puțin. 15, Hai, hai că ai terminat. O direct jos, numai și Hai, 17. așa. 18, Așa. Hai, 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 hai. Hai, 20. Haide. 21. Hai, Suzana. 22. Hai, sus. Și încă una. Și încă una. Tare. Lasă-o jos. Mergi bandat. Hai, ai plecat. Bine. Așa. Și încă unul. Hai, și înapoi. 20 de secunde. Hai, și faci câteva burpee, Suzana. Te pui direct jos. Treci de linie. Treci de linie. Bun, și burpee direct. Foarte bine, Suzana. Haide. Foarte bine. 10 secunde. Hai. Hai. 7 secunde. Hai. Haide, mă. Și încă una. Și încă una. Bravo! Bravo, e bună din trecut ăsta, foarte bine! Măi, mamă! Foarte bine, bravo, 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 bravo! Hai, zâmbește la cameră, Zana, să opreți camera aici.